Gata. Stai, nu dărâm asta. Hai, Păcă, hai, filmează, Păcă. Stau jos. Măi, nu mai spera, bă. Stai, mă, acum, dar ții de față și tu, ca lumea. Stai și tu, cu genunchiul jos. Nu te duci pe ei. Hai, du-te la cățel, joacă-te cu cățelul. Uite, vină cu apa. Hai, uite. Ia zi, Cuțu, Cuțu. Cine este? Vezi, poate îl bași și mă mușc după mine. Nu. Bă, nu te duc la cap. Vezi, poate îl bați, seni și mă mușc. Hai, vină cu la el. Iulie? Hai. Hai, vină cu. Uite să-l tragă de coadă. Nu-l trage de coadă, Iulie. Vină cu, mă. Vină cu. Hai, pune mâna pe aici. Hai, băiat. Hai. Hai, băiat. Băi, de bun. Hai, mă, să du-te că e acolo. Dar vezi, să nu muști fu de fu. Pleacă de acolo, te mănânc cățelul. Nu strica floarea, Iulie. Hai, vină la cățel. Te fac cu cățelul. Vină aici la cățel. Hai, Hai, vină. vină cu. Hai. Măi, nu mai lăsați mama. Eu mă țin cu florile cele să mă șterge la viață. Suntem cățelul. Ce-ai? Opa! Dă-ți o muști de fund, Aura. Da, mama. Sec la cățelul ăsta, bre, azi n-a băut deloc apă. Cum n-a băut apă? Mi-a pus de 2 ori? Unde cățelul? Gata. Au obosit. Cuțu. Cuțu, Cuțu. Cuțu, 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 Cuțu. Dă-mă mic așa, ești fotomodel. Hai, du-te la el și joacă-te. Hai, zic, cățe. Ia să vedem ce face. Își face rost de o vargă. Să aibă curaj. Bravo! Bă, e prea mare pentru tine. Hai, ora, du la cățel. Hai, vii aici? Stai acolo, volan. Hai, stai aici. Pune telefonul, Fred, nu-l auzi? Iulie, vină la mine. Hai, mă, du-te la cățel. Du-te la cățel. Vezi să-mi scoți ochi. Stai, mă, că doare. Dă-mi coace, dă-mi coace. Te lovești cu aia. De uite, nu s-a. Păi de aruncat.
S-a speriat? Lasă să iasă afară. Lasă-l mă afară să iasă. Da, cum? Da, mă, dar dacă sunt copii și să repede. Stai cu scaunul ăla. Deci prost că ăsta te sperie de minge. Nu sări pe mine. Lasă, nu-ți face nimica. Nu vreau să stau cu mine. Hai, Nu te-a vopseaua. Nici în față. cheamă-l încoace, cheamă-l la tine. Ce m-am mutat? De ce poți să de acolo? Vezi că se sperie, mă, de mingile. Uite cu de prostul ăsta de minge. Ce vrei, mă, Titi? Ce vrei? Dă-ți mai acolo, să încăpem amândouă. Hai, curule. Ei, du-te cu aia. Du-te cu cățelul ăia. E în casă. Hai, bagă-ți dinții în mingea aia să vezi ce faci. Dar ce ai față? Ce ai? O spargi, asta e treaba.